Uita sap. Este sărbățulos. Ai? Mai în față. Nu, Stai cu mine, încet. Lasă mâna cu mine ca să ne ajungem, încet. Da, se va risată cu telefon. Ușor, doar un deget. Hai. Hai, încet. Aha, băștea-mi. Te mănânc înghețați. Așa. Te mănânc înghețați. Nu face mișcări bruște, te rog. Nu face mișcări bruște. Ușor. Deci dacă vei băga mâna care te va mușca. Ascui pentru telefon. Încet. Foarte încet, cu mine. Te mănânc adețe. Ascui. Caută, bravo. Te mănânc ciocolata hai. Că mănânc ciocolata. Na, uite care am. Ascui. Du-te, Nicol, cât sop. Ce-ți-a